Hai. Am băgat. Partea a patra în care facem clătitele, filmează mai bine, Ade. Filmează sora mea și mei, zic să pună stop și la asta. Trebuie să vă uitați și la primele părți, că na. Bag stop. Na, eu nu pun după cantități, că na. Bag stop. Așa trebuie să se întindă aluatul vostru. Pune stop. Așa și punem cam atâta lapte. Să punem. Gata, ajunge lapte. Pune stop. Am băgat. Nu știu. Stop, stop. Și cam așa arată compoziția. Și acum punem esența de vanilie.